Așa. Cum ar trebui să mă pregătesc eu până la iarnă, în așa fel încât să fie ok, să nu obosesc prea repede și să am o condiție fizică ok pentru pârtie. Salutări dragilor, faini ai sportului, ai în aer liber, în mișcare. Suntem pe muntele și pe vârful Negoiu. Nu ne-am vorbit între noi, îl am pe Radu lângă mine, instructor de schi și snowboard, pe Teo lângă mine, instructor de schi și eu de altfel sunt tot instructor de schi. Încercăm să răspundem la întrebările oamenilor din jurul nostru și dacă ne vin nouă idei. Așa că, ce întrebare ai despre noi? Ce căutați pe aici? Ce căutăm aici? Păi, eu am fost împins de o prietenă de-a mea din copilărie să urc pe muntele Negoiu pentru că este un weekend foarte frumos și vremea ne-a permis în sfârșit. Tu, Radu, ce cauți aici? Natură, munte, aer, libertate. Ai mai fost pe Negoiu? Da, e a doua oară acum. Super tare. Da, e primul munte anul ăsta. Super. Primul vârf anul ăsta. Și la mine, da, și la mine. Teo, tu? Pe mine m-a chemat Radu la autură. Așa. Așa, și am avut încă 2 încercări până acum de a ajunge pe vârf. Pe ăsta? Da. Și de ce te-a oprit? Vremea. De fiecare dată? Da, de fiecare dată. Anul ăsta sau anii trecuți? Nu, anii trecuți, okay. Anii trecuți. Și în sfârșit am reușit să ajung pe vârf. Bravo. Și cu voi. Excelent. Bun. Anul trecut pe unde ați mai urcat voi? Ce ați mai făcut? Am fost și eu. Ciucaș, Piatra Craiului, Bucegi. Am alergat pe Ciucaș până pe vârf și înapoi. Da, deci dăm voie frumos. Bravo. Să știi că i-am văzut mai devreme. Un semi-maraton pe Ciucaș am făcut. Un semi în Vatra Dornei și un semi în Băile Herculane, unde a fost cel mai greu pentru mine. Cel mai dificil, ca și tehnic așa. Aveți întrebări? Da. Cât de mult contează pentru sezonul de iarnă să fii mereu activ, adică și în timpul pregătirea asta? Da, pregătirea tot anul, să ai o... Îți spun un secret din spate. Noi ca și monitor de schi stăm aproape în fiecare zi câte 7-8 ore, poate chiar mai mult uneori în vârf de sezon, minim în fiecare zi, preț de 2, aproape 3 luni de zile. Pentru noi și pentru genunchii noștri este o ușoară uzură. Da. Recunosc că asta am spus-o, nu mai dau înapoi. Și vara ar trebui întotdeauna să nu neapărat să ne întărim, dar să menținem acel ritm, că dacă intrăm prea tare în iarnă, riscăm să ne accidentăm, să ne doară genunchii și să nu mai livrăm performanța pe care făceam anii trecuți, poate. Foarte important. Din partea mea, îți spun sincer. Și nu doar pentru sport, pentru tine ca persoană, pentru oricine ca persoană în general. Adică să faci mișcare și să ții corpul constant în mișcare, unde el pentru mișcare a fost conceput, e super sănătos. Da. Scap de stres. Ce mai vin aici? Sunt multă lume am întâlnit care ziceau, bă, mă gândesc sezonul ăsta să mă apuc de schi sau snowboard. Ce le recomandați? Bă, sport este un sport foarte frumos, plăcut și îți oferă multă satisfacție de îndată ce ai învățat, pentru că simți libertatea aceea de a aluneca pe zăpadă. Dacă ai și prieteni care poți merge pe ski resorturi și mai mari, și mai frumoase, și mai spectaculoase, și în afara țării, și în țară, cu atât mai mult o să-ți placă și să îmbrățișezi acest tip de mișcare și de efort în aer liber. Și dacă dorești să avansezi destul de rapid de la o tehnică la alta, atât la schi cât și la snowboard, ar fi de preferat să ai o condiție fizică făcută. Și să-ți iei un instructor bun, nu pe Joe. Da, bineînțeles. Eu la iarnă vreau să vin la tine, Radu, să fac snowboarding. Cum ar trebui să mă pregătesc eu până la iarnă, în așa fel încât să fie ok, să nu obosesc prea repede și să am o condiție fizică ok pentru pârtie. Fă sport. Continui să mergi pe munte. Orice tip de sport ajută. Atâta timp cât faci mișcare, cât ești în aer liber, faci mișcare, urci muntele, îți faci rezistență, pentru că și la schi probabil, dar la snowboard clar la început nu se folosește banda, urci la picior. Pentru că nu poți să cobori toată pârtea de la început, știi? Și o să urci destul de mult pe jos. Prima lecție, poate și a doua. Așa că nu te îmbrăca gros la început. Sunt mulți, apropo de ce ai spus tu acum, sunt mulți care
și cred că și în cazul vostru vin super blindați. Și primul lucru care îl fac este asta. Mai ales copiii, părinții care își trimit copiii îmbrăcați cu 3 straturi de și cu cagula aia până nu le vezi ochișori, și tu vrei să vezi ce frumos sunt copilași ca să legi o legătură cu ei. Până la urmă e un sport. Pui în genunchi lângă copilul ăla, să vorbești cu el la același nivel. Apropo de treaba asta, 2 secunde. Am răspuns? Mulțumită de răspuns? Super. Care e specialitatea ta? Cui îți place să predai cel mai mult și unde e cele mai bune rezultate? Majoritatea celor care vin la mine sunt copii, pentru că toată lumea mă știe ca lucrând bine. Schiuiteo. Da, schiuiteo și într-adevăr am foarte multe cereri din partea părinților cu copii. Exact. Deși pot să lucrez în egală măsură cu copii și cu adulți. Părinții care n-au apucat să învețe, de obicei își doresc foarte mult pentru copiilor să reușească multe chestii. Și atunci și iarna, ce activitate de iarnă să faci cu copilașul tău? Păi îl duci ori la săniuși și dacă vrei next level pentru juniorul tău și să deschizi o nouă plajă de activități pentru tot ce înseamnă viitorul lui ca și tânăr și adult, mă duci la schi. E o activitate plăcută pentru copii. Da, clar. Exact. Și, mă rog, având și specializarea, fiind și profesor de educație fizică și având studii de specialitate în domeniul sportiv. Plus că ne plac copiii. Exact. Hai să fim serios. Dacă nu ne plăceau, și noi plecam în altă parte. Stai, știi, nu făceam asta. Da, și copiii simt atunci când îți place de ei și când ai răbdare cu ei și când găsești metode prin care să-i faci și pe ei să le placă schiul și orice alt sport. Super. Și la mine la fel, copilașii sunt cei mai dornici. Ce îmi place mie foarte mult este când mă trezesc pe pârtie, că mă strigă cineva Florentin! Exact. Și copiii de anii trecuți sau de la început de sezon care deja schiază singuri. Aia e cea mai mare satisfacție pe care o simt eu când văd copilul că deja este pe pârtie, este cu părinte sau fără părinte, se dă în deplină siguranță, a însușit activitatea asta și abilitatea de a schia și după aceea prin relaxarea lor mă strigă pe mine Florentin, că vor să mă salute. Îți dai seama? Deci aia, mie crește inima. Exact. Oricât de obosit ai fi, nicio șansă. Când l-ai văzut pe la micul că te strigă cu tot, cu tot sufletul lui, din plămânii pe care i-a ăștia micuți, gata, te întorci cu capul și lasă. Apropo de treaba asta, eram acum câteva săptămâni prin parc și m-am întâlnit cu mama și un copil care a fost la lecții. Și am povestit cu mama, cum e copilul, cum și fii atent, Radu. Radu, numai despre tine vorbește. A fost ziua lui acum și am zis că el nu vrea cadou, că el vrea pleacă la iarnă. Deci vreau să zic că în momentul ăla, așa am fost, am zis, aici, gata. Copilul ăla. Ne-am trăit viața, gata. Diferența între copii și adulți, uite că noi ne raportam mult la copilaș. Un adult, de exemplu, este o idee mai fricos. Și copilul are frica lui. Pentru că e mai conștient. Copilul nu ți-o spune, este doar emoționat și îl vezi că tace și doar poate mai tremură. Care a fost cel mai în vârstă om pe care l-ai avut? Ce vârstă a avut? Nu, stai, Teo, poate să vine rapid. Puțin peste 40. La mine au fost undeva la 55-60. 48 Da, am avut. Nice. Eu am avut un tătic de 2 gemene care am completat cu soția lui ca să-l punem pe pârtie. Și este un domn care a făcut handbal, deci avea 1,92 m și kilogramele tot acolo sus. Nu frânează-l pe omul ăla când nu e așa Am pățit și eu. Vai de capul meu. La 90. Deci frânează-l pe omul ăla cu 112 kg ale lui. Dar au reușit. După aia nu-i venea să creadă că el după o oră jumate am spus du-te și a ski pass, urcăm pe telescaun până în vârful pârtiei. Coborâm împreună, te ajut eu. Deci el încă își făcea cruce pe urcare pe telescaun. Sunt foarte mulți oameni care își fac probleme de vârsta pe care au și greutățile pe care greutatea lor. Sunt capabili să execute cel mai greu. Am avut un om la 1,80 cu 106 kg și în 3 ședințe am învățat, la 35 de ani. Era mare și mare. Da. Și se poate. Pentru că sunt fricoși, greu se coordonează. Dacă este un adult care nu prea a făcut mișcare din viața lui așa de fel, deci de-aia vreau să faci mișcare până vii la Radu. De 5 ori pe Negoiu și cel pe dată pe Moldoveanu. Bine că e de aproape, e mai încolo un pic așa. Cel mai rapid elev pe care l-ați avut? Am eu un copil din 2 alergători montani, care după foarte puțin timp și-a însușit toată și am o veste faină, după 2 ore, un tip care se dă pe role profesionist din București, în alea 2 ore o schiat cu mine peste tot și după aia peste o săptămână îmi trimite o poză din din Elveția. Tare. Mamă, acolo s-a dus cu unchiso,
Mi-a spus că Florentine să-mi trăiești 1000 de ani. No, băiatul ăla în 2 ore învățat. Asta și încă un tip care era pe snowboard de fel și a vrut să învețe pe schiuri pentru fiică sa, să dea mai frumos pe lângă ea. În același interval, deci undeva la o oră jumătate, deja eu mă dădeam frumos cu el pe deci, nu mai avea rău să mai stau acolo. Hai să te dăm o tură și pe dincolo. L-am avut pe Vlăduț. Mi-ai dat vreodată pe placă? Nu, azi e prima oară. Și cum te simți? Foarte bine. Abia aștept, da. Bun, să ne distrăm. Da. Da. Băiatul din Sibiu, campion la taekwondo, la nivel mondial, super sportiv. Într-o oră, gen a fost, îi prezentam, făcea, până la finalul sezonului eu intra singur în parc, dădea 360 și din alea. Cât de mult contează să fie un copil care mai a făcut sport, Sportul, mișcare. orice fel de sport face copilul, își învață, își descoperă corpul și învață cum funcționează centrul de greutate, cum să lucreze cu el, coordonare foarte, să primească indicații și cu cât face mai multe sporturi, cu atât poate să învețe skill-uri noi mult mai repede. Și zbureței, măi, repede asimilează. Dar trebuie să și vrea, trebuie să și dorească. Poate sunt copii micuți împinși de părinți, de fel. Sunt. Știi? Acolo e greuț un pic, pentru că copilașul trage un pic de el la început. După aia, după ce se lipește, că de orice copil se înțelege, va înțelege ceva la un moment dat, mai ușor poți să lucrezi cu el. Dar la început este un mic chin dacă nu vrea să facă el. Mai dai și de micuți plângăcioși, care sunt lipiți de piciorul uman. Eu am avut de ea foarte mici, copii de sub 4 ani, știi? Da? Care adică nu poți să-i acomodezi, da? Poți să-i plimbi pe pârtie, să se obișnuiască cu echipamentul, să-i vezi ce reacție au, dar dinamismul lor, ei dinamici, motrici, sunt puțini să poți să faci ceva. E greu să evolueze la vârsta de mică pentru că nu sunt capabili să se coordoneze. Dar următorul an, pentru că au făcut câțiva pași, o să fie mai bine. Absolut. Uite, la snowboard, și asta e o chestie foarte faină. Ce vârstă minimă ai la snowboard? 2 ani am avut sezonul ăsta. N-am luat până acum, părinții au insistat, am făcut cu toată familia lor. Și copii ce vârstă aveau? Au fost 4, 5, 7, adică au fost mai mult, au fost părinți, unchii, nu știu ce. Și au fost inclusiv fetița de 2 ani care pur și simplu am zis, ok, am nevoie 2 ani? 2 ani! Și am luat părintele pe pârtie cu mine și am zis, vezi că jucăm pase. Și luam copilul și puneam și am du-te la tati, l-am învățat să freze, ei prind prin joc, clar joc. Da, dar nu-și pot da seama. Nu înțeleg, adică le zici să canteze, ei nu o să înțeleagă niciodată. Tocmai de aia nu faci. Dar dacă le zici, fă stop și le arăți cum să facă stop, să se lasă pe spate, ei prind cel mai repede. Da, demonstrație copiază după tine. Da. A fost foarte fain. Super. Și am făcut inclusiv treaba aia cu, știi, jocul cu The Floor is Lava, știi, cu podeaua e lavă. Da. Am adaptat puțin cu un alt copilaj și ne imaginam așa tunele ca să facem traversări de pârtii. Hai să mergem prin tunel și din ele, deci foarte... Da, drăguț. Da. Da, eu cu micuții, mie îmi plac foarte mult, da. Și am avut 3 ani și 8 luni o fetiță care după 6 ore dintr-o dată a făcut un click. Deci unii copii fac un click dintr-o dată și îți dai seama că pac, s-a lipit de ei. De acolo deja este o bucurie. Nu trebuie să-l mai ții, nu trebuie să-l mai ajuți, nu mai prea cade, înțelege câtă presiune să apese pe schiuri pentru a întreține mereu acea formă de plug. Își dă seama că printr-un schimb ușor de greutate de pe un picior pe altul, care picior unde pleacă și vine după tine. Da? Și creionezi traseul. Și la 3 ani și 8 luni fetița aceea am rămas mască. După 5-6 ore deja, pac, clicul. Trebuie să reziști în alea. La început nu se vede, dar părintele știi că se uită la tine de la baza pârtiei. Asta mă supără pe mine un pic. Și își face o imagine, se uită, te vede și e o presiune acolo în ceafă pe care o simți. Cu toții simțim, pentru că vrei să livrezi, că de aceea este un serviciu pe care îl oferi. Și după prima oră și a doua oră, nu prea îți dai seama, nu poți decât să spui, insistă, că o să iasă bine, știi? Apropo de asta, ce părere aveți exact despre părinții care stau și se uită? Eu nu sunt de acord și întotdeauna le recomand să nu stea aproape de copil. Da, mai ales dacă copilașul este încat așa foarte mult de părinte. Pentru că în momentul în care părintele se apropie de el, ei își permit să vorbească, să se plângă dintr-o dată doare ceva. Exact. Părintele nu trebuie să fie în preajma copilului în momentul în care copilul este sub supravegherea mea. Sau stabilim de la început un set de reguli. Da, tati, uite, tu poți să stai pe marginea curții, te duci și bei un ceai cald, este ora ta liberă
Că sunt Corect, părinți care își ai lasă putea copilașii... să stea să bea un vin fierbinte și o Noi ceai ne vedem cald. peste o oră, ne facem câteva coborâri, o să ne distrăm puțin, trebuie să-i pui copilului ce urmează pentru el să facă, un joc, o distracție. Dar nu este o povară acolo deloc, nu este efort fizic, este doar joacă pentru copil. Deci să se înțeleagă separarea asta pentru preț de scurt timp, că nu o să stai 5 ore cu un copilaș micuț, dar să se înțeleagă din amândouă părțile că interacțiunea între ei trebuie să fie minimă după aia. Că altfel interferează și tu nu o să mai ai pe la micuț atent la tine. Copilul o să aibă, nu o să știe de cine trebuie să asculte. Da. El trebuie să știe care e o persoană de care ascultă, orică e părintele, orică sunt eu instructorul. Eu aveam părinți care după fiecare coborâre, tăticul venea cu sticluța de apă, ia o gură de apă. Exact, am împățit și eu. Bea pizza, după aia îți dai seama că vrea la toaletă. Da. Și tu, noi ca și monitori, de exemplu, fluxul meu de activitate este din oră în oră. Exact. Eu îmi programez omul din oră în oră. Eu nu prea îmi permit foarte mult să pierd atât de mult pe chestii. Permis să pierd timpul, mergi la într-adevăr, mergi la toaletă, știi? Dar te decalezi sau tu îți dorești din tot sufletul să mai faci cu el, că un sfertul ăla de oră pierdut la toaletă, dădeai 3 coborâri, era benefic pentru el, știi? Știi că tu-ți vine la fix următorul, greuț. Așa că un copil când vine deja poți să-i lași, nu știu, părintele un mesaj, să fiți deja pregătiți, echipați, să veniți la timp, să aveți grijă că e puțin aglomerat, te uiți și tu puțin la coada ski pass-urilor, uite, veniți mai din timp sau cumperi tu poate un ski pass. Sunt niște jocuri pe care le mai facem noi ca să avem o activitate mai continuă așa. Da, asta e una dintre problemele care apar întotdeauna, mai ales în vârful de sezon. Când iar eu mai am o problemă personală, eu nu știu să-mi iau pauză. Dar, ți-am spus, merită când vezi satisfacția copilului, merită când știi că ești într-un mediu în aer liber, merită că este altceva decât o viață cotidiană. Nu este 9 to 5 ăla pe care mulți vrem să-l părăsim, să fugim de el. Auzi, uite, asta a fost o chestie foarte interesantă. Și am zis, nu vreau 9 to 5 și am ajuns să am 8 to 10. Da. Muncim mai mult. E un secret, muncim mai mult. Din punct de vedere, nu e muncă, adică eu pot spune că am deja 2 ani de zile în care eu n-am mai muncit. Să știi că de la un an la altul au apărut din ce în ce mai multe solicitări și, de exemplu, eu anul ăsta, din 3 ianuarie până în 1 martie, nu am avut decât o zi liberă. Deci, atât weekend cât și în timpul săptămânii. A fost foarte mare cererea și hai, soare, hai! semnificativ de anul trecut. Hai! Da, într-adevăr. Fain, bă! Frumoase experiențe. Da. Deci noi nu ne-am vorbit niciunul cu altul să ne întâlnim aici. Ne vedem în fiecare zi pe pârtie, aproape 3 luni de zi. Așa că Românie... Așa, exact. Hai să facem o concluzie faină. Românie, învățați să schiați. Este o abilitate pentru voi, e ca mersul pe bicicletă după aia, nu-l mai uiți și efectiv îți poți îmbogăți iarna și activitățile tale de iarnă. Absolut. Și contează să înveți corect de la început. Da. Așa că vă recomandăm să vă inițiați cu ajutorul. O să vezi că e mai ieftin așa. Dacă mergi pe un instructor de schi. Da. Și faceți sport. Și faceți sport. Orice fel de sport vreți să faceți. Fă sport până în iarnă. De 5 ori pe Negoi, o dată pe Moldoveanu. Da. Deci orice sport vreți să faceți, mai ales dacă nu l-ai făcut, iați un instructor, iați un om care a mai făcut treaba aia și o să salvezi timp. Vă așteptăm la mișcare. Hai. Like, subscribe, share, comentați dacă aveți întrebări, dacă nu v-a plăcut ceva, scrieți acolo toți citim, vă răspundem personal sau vă facem clipuri. Dați să vadă și prietenii voștri. Și începând din 1 decembrie, vă vedem, ne așteptăm pe pârtie. Atunci vă așteptăm la pedalat. Sport. Hai, pedalat, mișcare, tracțiuni, flotări, ce vreți voi. De la A la B. Ai dispărut muntele. Unde e muntele? Nice. Nu mai e. Nice.